Etalon. Cum își va ține tânărul curată cărarea? Îndreptându-se după cuvântul tău. Psalmii 119:9. Prima condiție pentru a putea face o evaluare corectă și pentru a stabili o relație constructivă între oameni și obiecte este existența unui etalon. Scriitorul Psalmului 119 înțelege foarte bine acest lucru. De aceea, când se întreabă cum poate un tânăr fără experiență să evite capcanele presărate pe calea vieții, tot el răspunde că există un etalon care îl poate ajuta foarte bine să aleagă ce este bine și să facă ceea ce este corect, iar acest far luminos este cuvântul lui Dumnezeu. În Scriptură există o mulțime de istorii personale care demonstrează în multe feluri care sunt efectele ascultării ferme de Dumnezeu și care sunt urmările neascultării. Dacă uneori experiențele descrise sunt îmbibate în durere, tristețe și pierdere, este pentru că Dumnezeu dorește să ne impresioneze inima suficient de dramatic pentru a ne demonstra o determinare puternică în favoarea binelui și o rezistență la neascultare și înstrăinare de Dumnezeu. Cuvântul scris al lui Dumnezeu încorporează elemente ale descoperirii de sine a lui Dumnezeu și exprimări clare ale așteptărilor lui de la noi. El ne arată voia sa în formarea celor 10 porunci și apoi ne dă o mulțime de exemple despre cum trebuie aplicate la aspectele practice ale vieții. Tot cuvântul lui Dumnezeu este cel care ne arată sursele de inspirație și puterea pentru atingerea obiectivelor lui Dumnezeu în viața noastră. Biblia însăși este cea mai importantă sursă de înțelepciune și lumină pentru crearea vieții. De aceea, în versetele următoare, însuși autorul Psalmului 119 spune: strâng cuvântul tău în inima mea, ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Versetul 11. Nu este nevoie din partea noastră decât de interes, studiu și preocupare. De restul, se ocupă Dumnezeu. Cum îmi pot îmbogăți și diversifica metodele de cercetare a Scripturii pentru a avea un folos maxim din acest lucru?